Miluiește-ne, Doamne, miluiește-ne, pe mine, ce vânt ce Sfânt, și a străbăi și mergem sigur, să vâne păcătoși și răbităi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului, Domnul și Părea și veci. Ușa să grie, spre Domnul din data ta, ca să nu fie cine nu vine să mărim de păcături și de neamul creștinesc. Nu așa, ia-o așa. Și când ajungi acasă, îi spui lui mama că ai luat un păgân și ai adus un creștin. Ce vreau să vă spun, please translate in English. Ceea ce vreau să vă spun, nu știu, voi sunteți că la Sfânta Biserică? Da. Bun. Ce vreau să vă spun este că aveți, ca nași, o obligație morală deosebită. Educarea noului copil. Deci, totdeauna educația începe în familie, nu? Mama te învață prima rugăciune, îți arată, te învață să mănânci, te pune să mănânci și singur, sub aspectul material, te învață prima rugăciune, te arată să-ți faci Sfânta Cruce și începe încet, încet trebuie să te aducă la biserică. Asta este rolul și al nașilor, care sunt părinții spirituali. Pentru că de azi copiii au nu numai părinții naturali, ci și părinții spirituali care trebuie să se ocupe de educația lor. Ori ca să poți da ceva, trebuie să ai. Deci trebuie să veniți la Sfânta Biserică. Trebuie să vă rugați în fiecare seară și dimineață. La tine avea un proverb, nici el ține de om, nimic fără Dumnezeu. Iar în clasa 1 la orele de religie, nu știu dacă tu ai apucat să faci religie în școală, prima rugăciune era, totdeauna lucrul tău să începi cu Dumnezeu. Unde El, cu darul Său, niciun lucru nu e greu. Gândiți-vă la lucrul acesta. Deci vreau să-i spui și lui aceste cuvinte, pentru că mie mi-este greu să vorbesc în engleză. Nu știu să fac slujba pentru că este bot, în română și engleză. Dar mi-e greu să vorbesc liber, pentru că sunt nuanțe ale credinței noastre care nu, dacă nu ești foarte bine pregătit, nu le poți exprima în limba engleză. Din cauza aceasta vă îndemn și vă rog, veniți duminică de duminică la biserică. 6 zile omul le are pentru muncă. La 7 e pentru odihnă, a lui fizică. Și din asta nu ți se cere 24 de ore. Nici 12. 2 ore. 3 maxim. Dar nu 3. 2 ore. Să vii la Sfânta Biserică. De ce? Să-i mulțumesc lui Dumnezeu pentru tot ce a avut, sănătate și puterea ta de muncă, discernământul și tot ce ți-a dat El. Iar în al doilea rând, să-i cer lui Dumnezeu pace și liniște sufletului tău. Acolo unde se instaurează pacea lui Dumnezeu, acolo unde e liniștea sufletească, toate sunt bune. Acolo, cum se zice, avea Solomon în Vechiul Testament, la pile, zice, nu palatele, liniștea colibei tale te face fericit. Nu avere, nu multe lucruri și ce ai, nu contează. Contează armonia și pacea din sufletul tău și ceea ce poți să dai tu afară. Dar ca să poți oferi, trebuie să ai. Ceea ce spuneam la început și vă îndemn, veniți la Sfânta Biserică, ajutați-o și sprijiniți-o cu ceea ce puteți. Cu munca voastră, cu bănuțul vostru, cu exemplul vostru pentru ceilalți. În așa fel încât, cum zice în Cartea Sfântă, în Biblie, cât de frumos este când sunt frați împreună. Deci, rugăciunea ta particulară este bună și acolo, de zi de zi, dimineața de și ziar de ziar. Dar, odată pe săptămână mergeți la Sfânta Biserică. Și nu uitați de cei care v-au născut. Că ați auzit la taina cununii, că rugăciunile părinților întăresc temelinile caselor copiilor. Așa cum și voi sunteți obligați să vă rugați pentru fiii voștri, și la rândul lor, când voi fiți fi neputință, sunt obligați să vă ajute și să roage că nu veți mai fi pentru sufletul voastre. Gândiți-vă la acesta, puneți-l la inimă și să știți un lucru, că țin foarte mult la limba română. Cine își pierde limba și religia, și-a pierdut identitatea. Ori, niciodată Bălescu sau Popescu sau știu eu, Jula, de exemplu, nu va suna englezește. N-are cum. Deci să ne păstrăm, suntem în această țară, să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru treaba asta, dar să ne păstrăm identitatea noastră religioasă și culturală. Atât, nu mai mult. Să dăm cezarului ce al cezarului, ce în Sfânta Scriptură la Evanghelia Matei, dar și lui Dumnezeu, deci sufletului nostru și Tatălui nostru cel Ceresc care ne-a
pregătit și ne-a dus aici să-i dăm ceea ce este pacea, liniștea și buna cuvința noastră, cu ofranda noastră, cât de puțin ar fi, în spiritul dreptății și al libertății. Să vă dea Dumnezeu, să creșteți mari și să vă botezăm și pe al vostru. Acum spune.